Bună și bine v-am regăsit la o nouă filmare dedicată taroscopului general al lunii martie pentru voi toți cei care aveți soarele, ascendentul, descendentul sau luna natală în zodia săgetător. Fie că urmăriți acest videoclip pentru voi înșivă, fie că urmăriți pentru o persoană dragă vouă, sunteți bineveniți pe acest canal. Voi începe etalarea prin a extrage energia generală a lunii martie, apoi pentru a vedea ce vine înspre voi, fie la nivel general, pe toate aspectele vieții, fie setându-vă o temă care vă interesează. De exemplu, varianta 1, iubire, sănătate sau bani, și varianta 2, un alt aspect al vieții. Sau vă confruntați cu mai multe situații și vreți să primiți răspunsuri, îndrumări sau ghidări. Varianta 1, o situație, varianta numărul 2, o altă situație. Puteți face acest lucru setându-vă intenția și făcând alegerea la începutul videoclipului. Haideți să vedem acum, pentru voi toți cei care aveți soarele, ascendentul, descendentul sau luna natală în zodia săgetător, care este energia generală a lunii martie pentru voi. Ești pe un teritoriu necunoscut, te îndrepți într-o zonă pe care nu o cunoști, dar nu îți fie teamă, pentru că ești exact acolo, ești pe drumul pe care trebuie să fii. Ai protecție, nu ești singur sau nu ești singură în această zonă, pe acest drum. Întotdeauna vei primi ghidarea și vei primi îndrumarea, pentru că ești supravegheat sau supravegheată de ghizii tăi spirituali, de îngerii tăi păzitori. Și chiar dacă nu știi direcția, trebuie să știi că ești pe drumul cel bun. Și așa cum am spus la începutul etalării, pentru a vedea ce vine înspre voi la nivel general sau pe un aspect al vieții sau mai multe situații cu care vă confruntați și aveți nevoie de ghidare și îndrumare, va trebui să faceți alegerea între cele două pachete de cărți. Varianta numărul 1, cărțile destinului, și varianta numărul 2, cărțile universului. Alegere pe care trebuie să o faceți acum, nu după ce ascultați variantele, pentru că atunci nu veți primi răspunsurile corecte. Varianta numărul 1, cărțile destinului. Haideți să vedem ce vine înspre voi, toți cei care aveți soarele, ascendentul, descendentul sau luna natală în zodia săgetător și ați ales varianta numărul 1, fie la nivel general, fie pe un plan al existenței voastre sau pe o situație cu care voi vă confruntați și aveți nevoie de răspunsuri, de ghidare sau de îndrumare. Să vedem la baza pachetului ce este în sufletul vostru. O competiție, parcă sunteți într-o competiție, sunteți într-o luptă, fie cu voi înșivă, fie cu persoane din jurul vostru, vă luptați pentru ceva. Vreți să obțineți un rezultat și parcă totul este atât de greu, pentru că la orice pas trebuie să înfruntați o situație, să înfruntați un obstacol sau o provocare. Și haideți să vedem acum deschiderea lunii martie pentru cei care ați ales varianta numărul 1. Deschiderea lunii martie este cu o separare, cu o despărțire. Întoarceți spatele unei situații. Acolo unde cupele sunt goale, fie cupele iubirii, fie cupele financiare, întoarceți spatele acestei situații care nu vă aduce niciun beneficiu, în care nu vă simțiți confortabil. Cartea singurătății, cartea tristeții, cartea abandonului. Poate ați suferit o pierdere din punct de vedere financiar. Ați pierdut niște bani, ați împrumutat cândva, iar suma nu se întoarce la voi. Dar această carte a abandonului are legătură cu această întoarcere cu spatele la situația în care nu
nu vă mai simțiți bine, nu vă simțiți remunerați pe munca voastră, nu vă simțiți iubiți dacă este vorba de o situație de iubire. Sunteți triști, abătuți, supărați și dezamăgiți de întorsătura pe care a luat-o această situație. Dar o să vă ridicați. S-a încheiat cu supărarea, s-a încheiat cu tristețea, s-a încheiat cu boala. Vă ridicați, renașteți din propria cenușă. Sunteți săgetători, da? Poate că arcul ăla este întins la maxim și asta este starea voastră de acum. Dar în momentul în care v-ați țâșni săgeata, exact așa vă veți ridica și voi. Pur și simplu veți țâșni. Efectiv, v-ați săturat să suferiți, să stați în tristețe, în dezamăgire, în supărare și plecați la un nou drum. Vă despovărați, aruncați din spatele vostru poverile care nu sunt ale voastre. Poveri care erau ale altor persoane și cu care v-ați împovărat până acum. Pur și simplu, această ieșire din situația asta în care nu vă mai regăsiți va aduce și foarte multă ușurare. Pur și simplu refuzați să mai fiți acolo sprijin pentru oameni care, atunci când ați trecut prin asta, nu ați avut un număr pe care să plângeți. Poate că ați suferit și nimeni nu a fost lângă voi. Nu ați avut atenția nimănui pentru că întotdeauna ați fost considerate persoane puternice și că vă descurcați. Dar chiar și cele mai puternice persoane au nevoie de un umăr pe care să plângă, o persoană cu care să vorbească și să se descarce. Efectiv, lăsați în urmă și vă setați o nouă traiectorie de viață. Văd aici o energie manipulatoare. Ieșiți din această situație în care ați fost manipulați, în care ați fost mințiți, ați fost trădați pentru beneficiul celeilalte persoane. Vi s-a promis, vi s-a spus, s-au luat angajamente în fața voastră, dar erau doar manipulări. Iar acum refuzați să mai fiți manipulați de această persoană, să vă mai încarce cu energia sa, cu problemele sale, cu pur și simplu cu a mai face pe victima. Refuzați să acceptați persoane care fac pe victimele. Refuzați să mai luați în spatele vostru aceste și să vă mai încredeți în aceste persoane care s-au dovedit că doar au luat de la voi fără să dea nimic în schimb. În momentul în care vă veți detașa de toate aceste energii și vă veți întoarce în energia voastră, pur și simplu veți cuceri lumea. Veți atinge o stare de bine, conștientizați că meritați totul, conștientizați că aveți toate uneltele necesare pentru a face tot ceea ce vă doriți și, în primul rând, libertatea. Descătușarea asta vă oferă libertatea. O creștere, o evoluție, o dezvoltare din punct de vedere profesional. Poate că puneți bazele unei afaceri personale care vă va aduce în această stare de rege de monede. Un nou început plin de pasiune vine înspre voi. Fie legat de partea financiară, să faceți ceva ce vă pasionează și care vă va aduce acea satisfacție, acea împlinire din punct de vedere financiar, fie dați șansa unei noi iubiri să intre în viața voastră. Pasiune maximă. Voi sunteți zodie de foc, voi sunteți pasiune. Și în curând,
Această oboseală fizică și mentală se va încheia. Avem 9 de bâte sub 10 de bâte. Vă protejați foarte mult și nu veți mai permite oamenilor să intre în energia voastră, nu veți mai permite oamenilor să vă obosească, să vă streseze și să îi faceți să înțeleagă că sunteți aici pentru a trăi propria viață și nu pentru a trăi viața lor. Ca și influențe foarte puternic zodiile de foc, da? Berbec, leu, săgetător, zodiile de apă, rac, scorpion, pești, din nou puternic zodiile de pământ, taur, fecioară, capricorn, ușor zodiile de aer, gemeni, balanță, vărsător. Și ca și deznodământ, ca și concluzie a lunii martie, avem cartea împăratului. Asumare, responsabilitate, siguranță, asta va veni în viața voastră după ce vă veți detașa de tot ce nu vă mai este de folos și aveți încredere că sunteți fix acolo unde trebuie să fiți. Deci asta vă va aduce acest nou început plin de pasiune, poate întâlniți o persoană pentru Doamne care o persoană matură care să își să vă ofere siguranță, să vă ofere stabilitate, o persoană de onoare, zodia Berbec avem aici. O persoană de onoare care iubește adevărul. O persoană matură emoțional și poate mai poate să aibă și o diferență de vârstă, să fie mult cu niște ani mai în vârstă decât voi. Vă îmbrățișez pe toți cu drag. Vă doresc o primăvară minunată. O lună martie magică. O lună martie așa cum alegeți voi să fie. Pentru că viața trebuie trăită după propriile alegeri. La revedere! Imediat revin cu varianta numărul 2. Varianta numărul 2. Cărțile Universului. Haideți să vedem ce vine înspre voi. Toți cei care aveți soarele, ascendentul, descendentul sau luna natală în zodia săgetător și ați ales această variantă numărul 2. Fie la nivel general, fie pe un aspect al vieții sau o situație cu care voi vă confruntați. Să vedem la baza pachetului ce este în sufletul vostru. Cartea independenței, a libertății, a independenței financiare, dorința de a vă ocupa de voi, de a vă îngriji, de a vă simți bine în pielea voastră, de a simți libertatea prin toți porii voștri. Să vedem deschiderea lunii martie pentru cei care ați ales varianta numărul 2. Deschiderea lunii martie vine cu echilibru. Echilibru între a primi și a da. Echilibru din punct de vedere financiar. Un echilibru între energia feminină și energia masculină. În luna martie va trebui să alegeți, să faceți o alegere între două situații, între două persoane, între o persoană și o situație. Și va trebui să alegeți între trecut, care e posibil să bată la ușă, și o nouă persoană, o nouă situație care va apărea în viața voastră și care reprezintă prezentul și implicit viitorul. Cartea abandonului, cartea singurătății în poziție răsturnată. O lună plină, o lună în care această gheață s-a dizolvat, s-a topit, da? Și vă simțiți înconjurați de persoane, înconjurați de oameni care vă iubesc. Pur și simplu, odată cu sosirea primăverii, revine și primăvara în sufletul vostru și în viața voastră. Alegeți să nu mai fiți triși, să nu mai fiți supărați, alegeți o nouă direcție. Vă duceți pe un nou teritoriu, vă îndreptați într-o nouă direcție. Nu știți în ce direcție vă îndreptați, dar știți că este direcția potrivită pentru voi.
echilibru, stabilitate. Vorbim și de o separare, de un proces pe care îl veți câștiga dacă sunteți într-un proces. Un divorț, dar acest divorț vă aduce eliberare, vă aduce echilibru în viața voastră personală, vă aduce foarte multă liniște și împăcare. Este ceva ce trebuia făcut de mult, iar acest lucru vă aduce, vă face să renașteți. Vă deblocați. Dacă până acum a stat în situații în care nu ieșați din frică, acum efectiv vă deblocați. A stat strâmb, ați gândit drept, acum și acționați. Dacă până acum nu ați acționat, dar aveați planuri, idei, totul era bine aranjat, acum este timpul să acționați. Vă deblocați, pur și simplu renunțați la frici, temeri, gânduri, emoții, sentimente negative, sentimente de vinovăție și vă duceți pe drumul vostru fără a mai cere vreun sfat sau fără a vă gândi că celuilalt nu este bine în direcția în care eu vreau să merg. Ieșiți din energii manipulatoare. Așa cum am spus, veți avea de ales între un trecut care reprezintă trecut și vorbește despre manipulare și un prezent care îți indică în același timp și viitorul. Alegerea nu va fi una ușoară, va fi una grea, pentru că vă va fi greu să vă detașați de trecut, dar într-un final o veți face. Foarte, foarte multe alegeri. Fricile sunt la nivel mental, dar în momentul în care veți alege cu sufletul și nu cu mintea, totul va fi mult mai ușor. Chiar dacă vor fi bârfe în jurul vostru, chiar dacă lumea va vorbi, pur și simplu nu vă pasă de absolut nimic. Nu vă veți mai lăsa influențați de nimeni și de nimic. Poate să spună lumea ce o spune, este viața voastră și o trăiți exact așa cum vreți. Vă veți duce în direcția în care simțiți că trebuie să mergeți. Și ca și concluzie, avem regele de cupe. Maturitate emoțională, stabilitate, sunteți pe un teritoriu stabil, iubire, sunteți iubire și nu vreți să primiți mai puțin de atât. Și vă duceți în direcția în care vi se oferă atât cât voi oferiți. Ca și influențe, ca zodii, avem zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, avem și Balanța și avem și zodia Pești. Și zodiile de foc, ăștia sunteți voi, energia de foc, decizia pe care trebuie să o luați, Berbec, Leu, Săgetător. Vă îmbrățișez pe toți cu drag, vă doresc un călduros la mulți ani, o primăvară minunată, o lună martie, așa cum alegeți voi să fie și nu uitați că viața trebuie trăită după propriile alegeri. La revedere!